Un pas mic de copil care se așează timid în inima și crește. Câte un pic, precum un bulb de lalea, are nevoie de un pământ bun și un vas în care să prinde rădăcini. Acolo, în acel loc, el crește și, crescând, învață să zâmbească, să coloreze vise, cunoaște puterea rugăciunii. Dragostea rupe orice barieră, orice mânie, orice lanț care ne ține robi. Dragostea face loc îmbrățișărilor. Dragostea ne face prieteni. Prieteni care la nevoie devin frați. Frați care au același sânge și aceeași inimă. Inimi care sunt legate împreună, în dragoste. Eucaristeo, mulțumirea care întotdeauna precedă miracole. Mâini micuțe care frâng trecutul și binecuvântează viitorul. Dragostea creează miracole, exact în locul în care ne-a pus Dumnezeu, în lăzăreni. Mâini micuțe care ating inimi, mâini care frâng prejudecăți și le încununează cu bunătăți. Picioarele micuților aduc pacea, vocile lor declară biruința. Împreună suntem mai mult decât biruitori în acela care ne-a iubit. Și mici, o dragoste care se revarsă din inima lui Dumnezeu în inimile noastre. O dragoste în lanț, o dragoste care pătrunde în unghiere prăfuite. Mâna care împinge leagănul conduce lumea. Brațele unui copil care aduce iubirea în casa lui aduce pace și bucurie. Dragostea este îndelung răbdătoare, plină de bunătate. Ea caută folosul celorlalți și se gândește cum să le facă bine. Dragostea ne unește și uniți schimbăm generație după generație.